Ia uitați, dragilor, ce frumos se pregătește totul aici. Din cărămizi, din ce avem noi, ne descurcăm cu ce avem, ca în povestea cu bancul cu moșul, în povestea lui. Draga moșului, chiar dacă e prea mare, asta e, ne descurcăm cu ce avem. Grătarul este acolo, urmează să-l punem și pe el. Avem cumpărați, avem o caserulă de mici, de 16 mici cumpărați și 5 cepi așa cât palma. Foarte, foarte frumos arde focul, mă relaxează la maxim. Am făcut și eu o mică pauză, arată-le la oameni, te rog, ce s-a lucrat acolo. Arată-le, te rog, că nu pot să mă abțin. Mai am puțin și termin și de seară parcăm apartamentul și garsoniera în spate, frumos. Și numai bine vine betonera și ne apucăm de turnat. Uitați, și în față, am luat acolo. Ca să nu uite, ne-a nimic spunea, bă, dar de Sfântul Ilie. Da, n-a nimic, că doar nu îmi dă nimeni. Totul de-a gata, trebuie să-ți faci. Am un copil de crescut, trebuie să-i ofer un acoperiș deasupra capului. Pe lângă apartament și pe ăsta. Arată-le, te rog frumos, ce e acolo? Hai, arată-le, pe lume, arată-le, mai entuziasmat decât tot cine. Ia uite de grus, a venit pe zola. Acolo mai trebuie pus ceva. Imediat am făcut cuplarea și parcăm în spate. Trebuie să-l scoate și arată. Trei rolote în capul de-a spate. Avem 25 de lei. Ia uitați ce frumos se face jar. Știi care e chestia cu cele trei rânduri de cărămizi? Dacă ai nevoie, mai scoți câte un rând. Sau uite, mai avem cărămizi. Bă, frate, cărămizi nu sunt, sunt din belșug. Pune mai sus, mai jos. Important este să se facă jarul. Și sincer, am cumpărat odată niște, dintre ăștia, cum să spun, niște cărbuni la sac. Am dat vreo, hai să iau o firmă mai bună, 35 sau 40 de lei. E un sac de vreo 5 kg. Păi frate, și erau lemne, din ce am văzut, arți așa, că, cum sunt cele de aici. Deci nu era cărbune de la, din mină, cum așa, erau pârlite așa pe o parte și niște cioate dintre astea, gata, ei le-au pus la sac. Nu mi s-a părut corect și sincer, nici nu am mirosit bine grătarul. Dar noi folosim lemne naturale. Nu mai bag cărbuni de ceva timp. Până și în Anglia cărbuni erau mai buni cei de la Polonia. Uite ce frumos arde acolo. O minunăție. Hai, îndată venim cu ceafa și cu mici. Aici avem o caserolă de mici. Punem așa, uitați ce bine arată. Punem așa o caserolă. O caserolă, punem așa patru mici de încălzire, să avem de încurajare. Aici în partea dreaptă, frumos. Muzica nu este a noastră, noi o ascultăm. Noi ascultăm tipuri diferite de muzică. De obicei se pune puțin apă. Ca să se ia... Oh, mi-a venit fumul în ochi. Vor fi mici mai lungi și mai puțin mai scurți. Mici aceștia nu prea sunt mici, sunt mici mari. Mici XL, gigați. Gata, nu mai pune. Nu de ce aici? Nu! Nu? Da. Mai lăsăm. Ia așa, așa, îi punem așa de încurajare, nu? Da. Restul îi punem cu apă. Mergem mai pe margine, nu! Și aici. Te-ți vine să o mănânci carnea. Sunt multe gospodine care încearcă carnea tocată. Indiferent că fac sarmale, indiferent că fac compoziție pentru mici sau piftele. Eu nu mă număr printre ele, dar eu te am pe tine.
Hai să ducem pasul 2. Bucată. Ceapa. Ia uite ce frumos. Ia uite-le acolo. Un stan. Eu o vreau mai în sânge. Pasul 2, ceafa. Pasul 3. Ce părere ai de cești mici? Salata. Ia uite. Ia? Ia uite ce frumos sunt. Acopere-i repede. Ce frumos sunt. Hai că vreau să gust. Pasul 3. Vezi că mai aglomerat. Pui. Să facem vânt la niște caserole de aici. Să nu le cadă mici. Nu? Uite așa. Uite așa. Așa, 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 așa. Pasul 3. Buschete de pâine mele, pe da? Grătar. Cu usturoi, mi-a făcut cadou ulei lumii. De măsline și... Ia uite-le. Ia uite aici. Da? Oregano. Cum spuneai că mergea o... O ceafă de... Un steak de vită, cum îmi place mie în sânge. E și de focul perfect pentru așa ceva. Perfect pentru așa Ia. Ceva. Mai mare dragul. Ia uite aici. Uite aici, de ce spun? Adineaure am pus-o, da? Fie antenă. Uite cum arată. Dacă vrei mai în sânge... Ia. Eu te rezolv. Dacă vrei mediu făcut, tot timpul te rezolv. Eu mănânc mediu spre sânge, așa. Hai să gustăm. O să mai cumpărăm. Mereu am cumpărat deci noi, din aceștia mari. Noi mergem pe același producător. Și cremoștilă, cremă. Spune că n-are euri, uite, vezi? Produsă în România. N-are euri, din ce spune el. Uite, produs fără conservanți. Gustă și vezi că frige. Mare atenție. Să văd ce fac cefele lui tata. Fain. Aici avem pâinea prăjită pe care Max a făcut-o. Usturoi și oregano și ulei de măsline. Usturoi și oregano. Bam. Salata de roșii, formidabilă. Și aici am pus și niște cârnăciori. Uitați ce frumoși s-au făcut, îi face lumii. Aici este ceafa și îndată vă arătăm și în farfurie. Copiii așteaptă cu bucurie. Uite mama ce repede bagă. Țac, pac, trac. Uuuu! Oh! Să-l dăm prima oară că e... Ia uite și pe Eva. Cum vrei e? Și tu, Vanessa, vedeți să nu frigă. Da, să cum să nu? Cum? Vrei și tu un foto, corect? Da, da. Copilul din tine. Muștar? Cu muștar, desigur. Cu de toate. Ca la șaorma. Și hotdog-ul este pregătit. Uitați aici, am primit de la Lidl cadou. Pe bune, am primit bonus. De la puncte, de la nu știu ce, o bere premium. Câte grade are? 4,9. O jumătate de bere. Bine că nu fură la rețetă, să pună 4,500. Hai, mulțumesc și sănătate. 4,50, pardon. Sănătate. Vă iubim!